În videoclipul de azi o să discutăm despre vița de vie. Și anume despre cum putem face tăieri de regenerare dacă aveți o viță bătrână rămasă printr-un colț al curții, al casei, al grădinii și așa mai departe. Sunt de părere că orice pom, orice plantă și orice arbust din grădina noastră merită a doua șansă. Să vedeți că poate uneori aveți surprize din partea lor. Această viță, după cum vedeți, a fost pusă pe un șpalier. Când am avut construcțiile prin curte s-au dărâmat, am lăsat-o de izbeliște și acum mi-am îndreptat privirea către ea. Se fac o tăiere de regenerare și să o stabilizez din nou împreună cu celelalte surori ale ei, să-i fac un șpalier. Dar până atunci, din cauza faptului că ea a fost înclinată, nu mai este susținută de acele sârme pentru direcționare, am ales să fac un țăruș. În prima fază, pe care l-am bătut în pământ pentru susținere. După aceea, avem posibilitatea să folosim o sfoară. Eu o să folosesc două cose. O să o stabilizez de acest țăruș. E un tutore, de fapt, și de drept. Pentru a-i putea aplica tăierile de regenerare. Și aceasta este prima fază. Haideți să luăm camera și să exemplificăm. Și la vița de vie tot ce trebuie să știți, indiferent că vorbim de viță condusă pe șpalier, pe rând, indiferent că vorbim de viță condusă pe coardă, pe bolt, așa cum se practică în multe locuri, este că ea fructifică întotdeauna pe aceste creșteri anuale. Decât că aceste creșteri anuale nu trebuie păstrate, pentru că odată cu trecerea timpului ele se usucă, exact cum este și în acest caz. Să spunem că aceasta ar fi o creștere anuală de data trecută, de ciclu anterior vegetativ, noi ar trebui să venim și să o scurtăm la un mugure pentru ca aceasta să dea. Dar după cum vedeți, ea tinde să se usuce. În cazul celei de față, eu să fac o tăiere de regenerare, adică de întinerire, pentru că uneori părțile acestea bătrâne trebuie să eliminate în detrimentul celor tinere. Și o să încep cu partea de jos, aici unde o să elimin total toate aceste creșteri. La fel și în această parte, dacă observați dumneavoastră, să focalizăm, e puțină umbră, și pe aceasta o să o elimin și inclusiv pe aceasta de aici, pentru că ea, chiar dacă este verde, nu va genera o creștere. Merg mai sus și după cum vedeți, ea a fost orientată spre șpalier, o să elimin total din această zonă, toată creșterea bătrână. La fel o să fac și în această parte. În total și o să vedeți că mai am aici 3 zone rămase, da? Am unul bătrân, vechi, unul tânăr care l-am secționat acum când am bătut acest tuture și încă unul în această zonă. Pe cel bătrân vin și le elimin total. Acesta tânăr îi fac o scurtare la un mugure. Uitați, este verde, deci de aici îmi va da mie anul acesta o creștere. Iar pe aici îi fac o întinerire la 2 muguri. Urmând ca această coardă să o pun pe șpalier anul acesta, atunci când ea începe să genereze creștere. Și cam așa se fac creșterile de regenerare la viță. Iată că aici avem alta mult mai tânără. Și după cum vedeți, avem 2 coarde crescute mai jos și una mai sus unde a fost ea condusă. Pentru regenerarea ei, voi proceda în felul următor. Voi elimina coarda aceasta bătrână din această zonă de aici, după care mă voi folosi pentru tinerire de celelalte. Asta se face în felul următor. Venim și facem o secțiune și am eliminat-o pe cea bătrână. Da? La aceasta de aici îi lăsăm un mugure de control, ca să o avem, iar pe aceasta o lăsăm pentru a fi condusă la 5-7 ori. 1, 2, 3, 4, 5 secțiuni. Observați? Mai avem o creștere undeva pe tulpina ei. Tot ce este în afară de aceasta vom elimina total. Vedeți? Și cam așa arată. În momentul în care îi facem o regenerare, va veni prinsă pe șpalier. Aici am un control. Acest mugure care l-am lăsat în această zonă și ați văzut că secțiunea n-a făcut-o exact lângă mugure și să nu faceți niciodată, faceți exact la distanța dintre muguri, lăsați cel puțin 2 cm. Iar pe aceasta o voi cercui pur și simplu pe șpalier. Și în fiecare an, anul viitor, voi veni și voi păstra
ce am cercuit pe șpalier din această parte și elimin din această parte și las doar un ochi aici. Le schimb între ele anual. Asta trebuie să faceți și dumneavoastră, foarte simplu, atunci când faceți regenerare. Iar despre conducerea viței de vie pe boltă, o să facem un alt material. Ceea ce trebuie să mai știți dumneavoastră este că întotdeauna vița fructifică pe lăstare tinere, adică cei care cresc anul acesta, aceea fructifică. Și dacă dumneavoastră lăsați foarte multe ochiuri sau foarte multe coarde din această viță, nu faceți decât să o sufocați, să o chinuiți, să tragă cât mai mult din pământ. Și de aceea, ulterior, se vine și se face copilirea aceea în verde, probabil că o să facem un material atunci și despre asta. Când noi mergem la proprietatea cealaltă, o să facem un videoclip și despre conducerea viței de vie pe boltă. Iar până atunci, eu vă doresc toate cele bune și nu uitați, dați șanse oricărei plante, arbuz sau pom din curtea dumneavoastră, pentru că uneori vă poate aduce multe surprize. V-am pupat!